Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Abia ce am venit de la serviciu și am simțit așa o poftă nebună să ies puțin în natură, pentru că ieri a plouat, și să iau o gură de aer proaspăt, să fac puțină mișcare, dar totodată am venit și cu un scop. Am venit să culeg cea mai hrănitoare plantă dintre plantele verzi pe care o puteți găsi pe acest pământ. Bineînțeles, crește și la noi și crește teoretic pretutindeni pe tot globul, undeva, dacă nu mă înșel eu, prin Africa de Sud sau ceva de genul acesta. Nu este atât de întâlnită. Și nu numai că este cea mai hrănitoare plantă de pe acest pământ, totodată ea poate fi folosită în tratarea a cel puțin, nu știu, 500-700 de afecțiuni. Deci are atât de multe beneficii pentru sănătate, de nu le pot enumera în acest videoclip și bineînțeles că nu le știu nici eu pe toate, le știu pe cele mai importante. O să vă spun câteva dintre ele în timp ce o să o culegem. V-am făcut curioși, nu? Mergem la urzici, categoric, pentru că aceste urzici sunt niște plante care ne umple de energie, așa aș putea să spun, primăvara, și care pot fi folosite atât ca aliment, pentru că ele au hrănit poporul nostru încă de pe vremea dacilor, chiar mai dinainte, dar încă ne hrănesc și mulți dintre noi le consumăm, dar totodată mulți dintre noi, în urma consumului, observăm că avem o stare de bine, dar nu știm de unde, și acesta se datorează datorită proprietăților terapeutice pe care le are această plantă. Mă scuzați, am tușit puțin, probabil că am luat vreo muscă, nu știu dacă au început și muștile. În general, aceste plante cresc oriunde, cresc în tufișuri, cresc pe pajiști, cresc în locuri în care au fost animale, cresc în niște locuri bogate în azot. Probabil că le întâlniți prin grădinile dumneavoastră și în momentul în care le găsiți acolo trebuie să știți că acel mediu este unul bogat în azot și este totodată un mediu puțin umed, dacă aș putea spune așa. Și aceste plante ar fi bine să le culegeți pentru consumul propriu, pentru că ele pot fi mâncate, vă pot hrăni, așa cum am spus, pot fi făcute mestecate, ciorbe, supe. Eu azi o să fac o ciorbă și chiar o să vă arăt în acest videoclip cum face și acea ciorbă, pentru că astăzi ne distrăm, astăzi ne relaxăm. Dar totodată ele pot fi băgate și la congelator, să aveți o sursă de vitamine pentru iarnă, pot fi uscate sau pot fi folosite și ca ceai, ca tinctură, ca infuzie, aplicate pe plăci, pastă și așa mai departe. Pot fi făcute și folosite într-o mulțime de feluri. Și ar fi bine să le culegeți din zone nepoluate, așa cum sunt și eu aici. Este o zonă nepoluată, vedeți că lăstărește peste tot. Asta este un semn că această zonă este una curată și așa ar trebui să faceți dumneavoastră, să le culegeți din zone curate, să nu le luați pe marginea drumului sau din alte părți. Și acum primăvara este sezonul lor, atunci când ele nu prezintă semințe și totodată acum este cel mai bine de cules. Să urcăm puțin, pentru că aici este o zonă în care știu eu că ele mai cresc și ar trebui deja să le întâlnim. Ia să schimbăm camera, dar deja, uite că am văzut vreo câteva. Da. Ia să vedem. Uitați-le. Deja au început să iasă. Uite, aici sunt mai multe. Uite, deja au început să iasă. O să luăm o plasă și o să le adunăm. Facem o zamă de urzici cu mămălig, așa cum se zice la noi, de stă mâța în coadă. Uite cât de frumoase sunt și cât de curat este locul de unde o să le culeg eu azi. Interesant, nu? Am fugit repede de acasă să le pot culege, că eu trebuie să-mi fac niște provizii foarte mari, pentru că, așa cum v-am spus, eu mai pun și la frigider și le mai folosesc iarna. Ultima porție de urzici pe care am mâncat-o, dacă nu mă înșel, este acum 3 săptămâni, dar am mâncat-o de la congelator, nu din mediul natural, și de-abia aștept să le culeg. Așa că haideți să le culegem, povestim puțin despre ele, care ar fi beneficiile, cel puțin pe cele care le știu eu. Natură, frumos, dumneavoastră vă relaxați în fața micului ecran, iar eu îmi fac treaba aici și totodată comunic cu dumneavoastră și împărtășim niște experiențe minunate. Iar pentru cei care nu puteți să le culegeți sau nu puteți să ieșiți în natură, măcar ați mers cu mine și ați văzut, v-ați simțit pentru câteva minute alături de mine aici, în aceste frumuseți lăsate de Dumnezeu pe acest pământ. Așa că haideți să ne pregătim plasa și să ne apucăm de treabă. Între timp mi-am pus niște mănuși. Știu că este banal, știu că mulți dintre dumneavoastră cunoașteți deja urzicile, dar pentru cei care nu le cunoașteți și ați
mers prin natură și vreți pur și simplu să le culegeți sau sunteți din altă țară și nu le-ați văzut până acum, cum le recunoașteți? Păi ele sunt de un verde aprins, exact cum este aici. Haideți să vă arăt puțin și tulpina și cel mai simplu de recunoscut este să puneți mâna pe ele fără mănuși și veți simți o înțepătură, o senzație, un deranj aș putea spune la vârful degetelor. Nu vă speriați pentru că face bine la aromatismul. Urzica este folosită și era folosită de bătrânii noștri în tratarea afecțiunilor reumatice. Când creșteau mai mari și făceau acele semințe, bunicii noștri luau buchete, mamaie făcea în felul ăsta, proceda astfel, lua buchete de urzici și se bătea cu ele peste picioare, la fel și cu înțepăturile de albine, puneau albinele să le înțepe și de aici aveau o întrebuințare în afecțiunile reumatice. Și de asta v-am spus, puteți le lua și cu mâna goală, nu se întâmplă nimic. Asta pentru cei care nu știu ce sunt acestea. Chiar dacă sunt puțini, poate sunt oameni care vor să cunoască și acest lucru. De recoltat le puteți recolta primăvara de vreme, când ele au o dimensiune foarte mică, iar aici, în acest vârf, nu prezintă semințe. Atâta timp cât ele nu prezintă semințe, sunt bune de consumat fără probleme și în a doua parte a videoclipului veți vedea cum fac eu acea zamă. Iar dacă vă interesează cum se face mâncărica de urzici, am un videoclip mai vechi în care am făcut niște urzici mestecate, de a fost un deliciu. Mamă, Doamne! Curios, nu? Ați putea spune, băi, ce l-a apucat pe ăla să ne povestească de urzici, dar noi nu știm ce sunt alea urzici. Ei, dragii mei, Tibi Tips este un canal despre ponturi. Chiar dacă mulți dintre dumneavoastră cunoașteți anumite ponturi, eu sunt dispus să le împărtășesc și cu ceilalți. Și totodată este un canal în care ne mai distrăm, ne mai relaxăm așa din când în când și mai mergem în natură după cum v-am obișnuit. Și totodată este o experiență. Eu sunt în Muntenia. Eu nu știu cum se prepară urzicile sau cum se consumă sau cum se culeg sau cel puțin cum se întrebuințează în Maramureș. Chiar vă rog frumos să-mi lăsați comentarii dacă sunteți din orice parte a țării să-mi spuneți cum le folosiți, cum le preparați, cum le pregătiți, pentru că vreau să știu acest lucru. Iar foarte important dacă sunteți din alte țări, străini așa cum spunem noi, chiar dacă nu vorbiți limba în care vedeți acest videoclip, lăsați comentarii. Cunosc câteva limbi străine și vă pot răspunde și împărtăși experiențe cu dumneavoastră cu mare plăcere și chiar vă încurajez să faceți acest lucru. Până atunci mai adunăm vreo câteva pentru că am ceva de treabă. Am și în grădină la mine urzici, dar am mers să le adun de aici pentru că pe acelea le păstrez, pentru că așa v-am spus, voi face ceva provizii foarte mari. În primul rând, aceste urzici reglează foarte mult consumul lor, atât ca ceai, dar și în alimente, reglează foarte mult tensiunea arterială. Eu am ceva probleme cu inima, este ceva ereditar, dacă aș putea spune, și tocmai de aceea consum o grămadă de plante din acestea naturale și tocmai de aceea urmez foarte multe căi naturale, pentru că am observat că acestea sunt cele mai bune. Spunea un cunoscut cineva și m-a uimit oarecum și are perfectă dreptate: medicamentele nu sunt decât o copie nereușită a plantelor. Acestea sunt medicamentele și tocmai de aceea. Totodată, aceste urzici sunt un foarte puternic detoxifiant. Ele ajută la eliminarea toxinelor din organism și totodată protejează foarte mult ficatul. Ele sunt o sursă extraordinară de vitamine pentru sistemul nostru imunitar. Are vitamina A, B2, K, are minerale, săruri minerale și foarte multe substanțe nutritive. Calciu, sunt foarte bogate în calciu, dar mai ales sunt foarte bogate în fier, ceea ce le face un extraordinar tratament. Bunicii noștri făceau zamă de urzici, ceai de urzici, cu leșie, cu cenușă și se spălau pe cap, pentru că urzicile sunt foarte bogate în fier și în alte substanțe și ajută foarte mult la regenerarea părului și totodată la oprirea căderii acestuia. Reglează glicemia pentru diabetici, sunt extraordinare la fel, sunt foarte, foarte benefice. Eu acasă, în afară de cele verzi pe care le pun, pur și simplu mai folosesc uscate. Am niște gratii pe care le usuc și le depozitez peste an.
Uite, vedeți, asta e o tulpină bătrână de urzic. Totodată ceiul de urzică aduce un aport foarte mare în retenția de apă. Ele împiedică retenția de apă în organism. Iar un alt beneficiu extraordinar al acestor urzici. Și aș putea enumera foarte multe. Bineînțeles că acestea fiind cele mai principale și pentru ce le consum eu, cam acestea sunt beneficiile majore pe care le aduc urzicile. V-am spus, le folosesc atât ca cei, dar acum în perioada asta le consum, le mănânc. Iar în partea a doua a videoclipului vă voi arăta și cum facem acea ciorbă. Poate unii dintre dumneavoastră vă gândiți, băi, dar ăsta le știe pe toate, că e normal, că și eu dacă aș vedea unul mi-arată de pomi, mi-arată de grădină, mi-arată de urzici, deci bă, de unde le știe asta pe toate? Bucătăria este o altă pasiune de-a mea. De mic copil am trăit prin restaurante și acolo am învățat să gătesc, pentru că mi-a plăcut foarte mult să gătesc și am învățat atât bucătărie tradițională, atât din cum se face, din cărțile de bucate, de la maestri bucătari, de la șef bucătari renumiți, dar totodată am învățat și bucătăria tradițională de la părinții mei, de la mama mea și așa mai departe și diverse experiențe pe care le-am avut cu alți prieteni. Și nu de puține ori sunt momentele în care ne strângem și facem cât o specialitate pe la cabana, pe acolo, pe sus, mai pe la pădure, mai prin natură și mai facem ceva mâncare. Chiar mă gândeam deși mi ocupă foarte mult timp, eu sunt implicat în foarte multe proiecte, să fac un canal, să mai fac un canal în care să mâncăm și să ne distrăm, să facem mâncare și să mâncăm așa cum se gătea la mama acasă, așa cum găteau bunicii noștri când mergeau la lemne în pădure și trăgeau o șuncă pe jar și multe alte rețete, cel puțin pe care le știu eu, că pe care nu le știu, vă dați seama, nu avem decât să le încercăm, să vedem dacă ne iese bine. Eu vă spun că a ieșit, așa face și dumneavoastră sau nu face, sau pur și simplu ne distrăm, că de fapt și de drept această platformă pentru asta este. Eu televizorul nu-l prea mai urmăresc, pot să spun că la televizor nu m-am uitat de vreo 2 ani de zile. În cel mai rău caz mă uit pe Discovery la un documentar științific sau ceva despre animale, pentru că iubesc animalele. Televizorul mi se pare că nu mai este un punct de atracție pentru mine. În schimb, platformele acestea, cum este și YouTube-ul, aici este altceva. Vezi ceea ce vrei tu și ceea ce îți place și tocmai de aceea facem și aceste videoclipuri. Eu o să continui să culeg, bineînțeles că nu o să filmez tot timpul cât culeg, dar vom mai vedea despre ce este vorba. Foarte important, trag și un semnal de alarmă pe această cale. Acum când adunam urzicile, am observat că au apărut căpușele. Așa că fiți foarte atenți la aceste insecte, sunt foarte dăunătoare și vă pot face cu adevărat rău. Cam așa arată aceste căpuși, aceste pupe de căpuși, acestea sunt niște pui. Pentru o combatere naturală a acestora, vedeți că există 2 clipuri pe canalul meu și unul dintre ele prezintă un repelent prin care aceste insecte nu se vor apropia de dumneavoastră, atât căpușele cât și țânțarii și alți dăunători. Dar până atunci, îi voi face rău că nu am teoretic nimic cu ea. Până atunci să mai culegem niște urzici sau cu ceva producție, dar stăm să umplem plasă. Filmează în pant acum, stăm așa pentru că acesta este terenul, mamă câte sunt aici. Deci nu mai pot, mi-a venit o poftă, doamne. Păi și stau și mă gândesc câteodată că dacă tot culeg aici, hai stăm la povești, v-am spus astăzi ne distrăm. Păi care ar fi factorii aceștia determinanți de azi, prieteni de-ai mei, la aproape 40 de ani, toți se plâng, ba de inimă, ba de ficat, ba de rinic, ba de toate chestiile astea. Uite, domnilor, eu cred că din această cauză părinții noștri au avut o sănătate de fier și bunicii noștri au trăit până la 100 de ani. Din cauza că mâncau natural, din cauza că nu exista atâta poluare și atâtea radiații, aș putea spune. Și ar trebui pe cât posibil să încercăm măcar puțin acolo să mai păstrăm atât tradiția, dar totodată să mai adoptăm și din stilul lor de viață, pentru că, așa cum aș putea spune, istoria ne învață.
Nu că părinții sau bunicii noștri au fost o istorie, dar din experiențele lor și din cunoștințele lor am avea întotdeauna ce să învățăm, iar eu sunt adeptul acestor practici și sunt 100% sigur că și mulți dintre dumneavoastră de asemenea. Gata, dragilor, am umplut și plasa, bogăție curată. Iar dacă vreți să vedeți cum se face zeama aceea de urzici, haideți să mergem să o facem și pe aceea. Gata, dragilor, le-am ales. Nu singur, m-a ajutat și nevastă, vă dați seama. Dacă nu știți cum să le alegeți, eliminați toate resturile acelea de pământ care le mai găsiți pe aici, de frunze, paie sau ce a fost când le-ați cules sau când le-ați cumpărat. Mai rupeți din tulpin să rămână doar vârfurile acestea crude și după aceea puneți apă și le lăsați în jur de o oră. Și gata, le-am pus la odihnă o oră. Am și eu timp să fac un ceai de urzică, tot le-am verzi aceea. Merg să mă fac comod și după aceea facem acea ciorbă muntenească de urzici să vedeți cum se mănâncă urzicile în Muntenia făcute ciorbă. Bineînțeles că mai facem și niște urzici mestecate, nu numai ciorbă și de aceea o să le pun pe toate la fiert, dar o să vă arăt după aceea porțiile exacte. După ce le-am spălat, nu trebuie decât să le punem la fiert, bineînțeles. După ce le-am avut în acel lighean roșu, l-am muiat, le-am mai tras de vreo câteva ori prin apă și le-am spălat și după aceea le-am transferat în acest recipient și după aceea le punem la fiert, așa cum am zis. O grămadă, ajunge. Trebuie să le spălați de mai multe ori pentru că de obicei primăvara când răsar din pământ păstrează ceva nisip, ceva pământ pe ele. Și după aceea le puneți la foc, la fiert, iar ele undeva în jur de 45 de minute, 50 de minute, să spun așa, se vor fierbe și veți vedea după aceea care este următoarea procedură. Dar nu credeți că am uitat capacul, dar ele vor trebui să se umfle când vor fierbe și capacul nu este de niciun folos în acest subiect. După ce au fiert foarte bine, singurul lucru care trebuie să mai faceți este să tocăm o ceafă. O tocăm julien, bucățele puțin mai mari pentru a fi călită. Iar acum vom scoate acele urzici care au fiert într-un alt recipient. Și bineînțeles le lăsăm puțin să răcească pentru a le putea toca. Gata, și după ce se răcește, o parte o să o folosesc pentru ciorbă, o parte pentru mâncărică. La mâncărică nu vă arăt cum se face pentru că aveți deja un videoclip pe canalul meu și pur și simplu vom folosi pentru ciorbă. Le vom lua și le vom toca, dar nu le vom toca foarte mărut, le vom toca așa mai mare pentru a da o oarecare senzație în ciorbă de niște bucăți mai mari. Pur și simplu undeva la 1 centimetru și ceva. De când la mâncărică se toacă foarte bine. Mai punem încă o mână.
consider că este suficient. Vom proceda la fel și cu acestea. Și cam acesta este procesul. Avem ceapa, punem puțin ulei într-o oală unde vom face ciorba pentru a putea să călim ceapa. Lăsăm uleiul să se încingă și după aceea o punem la călit. Ceapa o căliți până ia o culoare cărămizie. Nu o căliți foarte tare. Ea va mai fierbe și în ciorbă. După ce s-a călit și ceapa, adăugați urzicile tocate mari. După ce a trecut și acel minut, zeama în care ați fiert urzicile, acelea spălate, acea curată, o adăugați peste urzicile tocate și peste ceapa călită. Sau cel puțin cât aveți nevoie din ea. Bineînțeles că nu vă puteți turna pe toate dacă faceți un recipient mai mic. După aceea o mai lăsați la foc iute în jur de 10-15 minute ca să poată fierbe și acea ceapă, după care vom bate un ou, vom trece puțin cu oțet, sare după gust și cam asta este ciorba. Să opresc puțin hota să ne auzim mai bine. Deci că am fost să iau un ou de țară, nu are semnul pe el de țară, dar oricum este. Îmi venea să râd pentru că acum soția mea este afară, dă să mănânce la câini și le face programul de seară și spunea: băi, să filmezi mai des pentru YouTube, pentru că așa mai gătești și tu prin casă, deoarece înainte când ne-am căsătorit, acum vreo 9 ani de zile, găteam mai tot timpul și odată ce a trecut timpul vă dați seama că are cine soția, noi facem doar specialități. Ciorba fierbe acolo, așa cum am spus, 10 minute și nu mai trebuie decât să facem pur și simplu să-i dăm gustul. Dar înainte de aceste chestii trebuie să batem un ou. Ou se va bate la fel cum îl bateți la omletă, pur și simplu, fără probleme, și îl puneți acolo. Haideți că o să vedeți imediat, asta, să las camera mai jos. Nu știu să filmez prea profesional în această bucătărie, nu am un unghi bun, nu mi se vede o parte din imagine, dar nu este nicio problemă. Și un ou, așa cum am spus, pur și simplu îl bateți exact cum pregătiți omleta. Și după ce l-ați bătut, în timp ce fierbe, nu am cum să vă arăt și dumneavoastră cum fac, pentru că, așa cum a spus soția afară, nu am pe cine să pun să filmeze. Îl turnați aici și mestecați cu curcurița sau cu o lingură, cu ceva, în ciorbă când îl turnați. Haideți totuși să vă arăt așa, să vedem, poate reușim să iau puțin camera. Dar reușit, uitați, cam așa arată ou bătut, așa va fi în toată consistența ciorbei și acum îi vom da gustul. Pentru a face acest lucru, mai întâi vom pune acea vegetă, acel delicat. În general, la cantitatea aceea, bineînțeles că puneți după gust, o să pun undeva aproape de 2 lingurițe. Pentru că vom pune în ordinea aceasta. Eu cel puțin așa pun delicat, după aceea pun sare, pentru că mă poate păcăli la gust, și la urmă voi drege cu oțet, pentru că dacă am pune oțetul prima dată, atunci am putea să ne păcălim oarecum. Tradiționala lingură de lemn, că așa e la noi la țară.
Da, mai merge puțin. După aceea puțin puțină sare. Ia să vedem unde este pe aici. Promit că într-o zi, acum filmez cu telefonul, dar o să-mi iau o cameră să pot filma mult mai amplu ceea ce fac eu aici. Și sare la fel după gust. Foarte puțin mai trebuie. Așa cum v-am spus, acest videoclip a fost așa puțin mai de relaxare, mai de plăcerile noastre, plăcerile papilelor noastre gustative. Ia să vedem. Perfect. Acum ce ne mai rămâne de făcut este să o dregem cu oțet. Foarte puțin. Ia să vedem ce am făcut noi aici. Acum gustul ar trebui să fie exact cel pe care îl urmărim. Aroma aceasta, aburul acesta de urzică cu puțin oțet este extraordinar. Cei care gătiți în stilul acesta știți ce minunăție este aici. Nebunie curată. 2 minute, oprim focul și așa cum spune românul, luăm cu mămăligă. Dragilor, acesta este rezultatul. Iată, ne ajung și la finalul videoclipului. Sper că v-a încântat și acum ce mai pot să spun? Să am poftă sau să avem poftă și dă-i cu mămăligă, așa cum spune românul. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune. Un divin.